În România, 1 din 5 copii abandonează școala. Stăm de vorbă cu Carmen Andreșoi, manager de proiect la asociația FDP, Protagoniștii în Educație, o asociație care și-a propus un proiect inovator pentru România, crearea unei platforme digitale menite să ofere ajutor profesorilor și copiilor cu CES, adică cerințe educaționale speciale. Ne întoarcem la statistica cu care a început discuția noastră. 1 din 5 abandonează școala în România. Mulțumesc, Diana, pentru invitația în studio astăzi. Da, sunt Carmen, manager de proiect al proiectului Acces, proiect care pune în mișcare un spațiu virtual, un centralizator de resurse digitale pentru specialiști care au la clasă copii cu cerințe educaționale speciale. Aș spune inovația în acest proiect este faptul că încercăm să punem informația într-un spațiu accesibil tuturor. Este primul pas de la care am pornit. Iar referitor la statistica pe care tu ai menționat-o, cred că este important de spus că acest 1 din 5 copii include și copiii cu cerințe educaționale speciale, pentru că majoritatea din ei provin din mediile defavorizate. În București, 2000 de copii, neoficial, pentru că nici aici nu avem statistici, sunt copii care au nevoie de cerințe educaționale speciale. Ce presupune asta? Presupune un manual adaptat, presupune adesea un profesor de sprijin, presupune un însoțitor la clasă, presupune o metodă de prezentare a informației diferită de a unui copil tipic? Da, presupune un cumul a tuturor celor menționate de tine. Un copil cu CES este un copil care, aș spune, este la fel cu ceilalți copii, doar că el are nevoie de a-i se prezenta informația într-un mod pe care el o poate înțelege, de a adapta modul de transmitere a informației potrivit potențialului lui, potrivit tipului lui de inteligență sau plusurilor pe care le au acești copii, pentru că, într-adevăr, ei au niște dificultăți de învățare, dar cei mai mulți dintre ei, dacă suntem capabili să observăm cu atenție copilul, vom vedea că au foarte multe plusuri în alte domenii sau în anumite arii de dezvoltare care pot fi valorizate. Într-adevăr, platforma se adresează specialiștilor care interacționează cu copii cu CES și aici ne adresăm atât cadrelor didactice, cât și consilierilor școlari, cât și profesorilor itineranți, cât și poate asistenților sociali sau altor membri altor specialiști din ONG-uri care ajung să interacționeze cu acești copii în mediul terapeutic. Avem în București 2000 de copii care au trecut pe la CM Braille. Să spunem că CM Braille este partenerul vostru în crearea acestei platforme, realizate cu sprijinul Fundației Vodafone România și al Code for Romania. Deci acești copii au trecut pe la CM Braille, au primit un certificat care ar fi de îndreptare școlară, de îndrumare școlară către o școală specială, da, sau către un profesor de sprijin. Și la nivel național avem 33.000 de copii și tineri cu cerințe educaționale speciale. Vă concentrați platforma aceasta, inițial ați gândit-o pentru București, pentru întreaga Românie? Platforma aceasta, de-aia și spunem Centru de Resurse Educaționale deschis, pentru că vrem să fie accesat de oriunde, din orice colț al țării. Vrem să fie o platformă națională și să invităm în acest spațiu virtual cadre didactice din toate colțurile României. Ne-am dorit să intre toate acele cadre didactice care au la clasă copii cu CES, pentru care din bunăvoința lor, să zicem așa, până acum au testat anumite materiale și au adaptat anumite materiale cu copiii cu dificultăți de învățare în propriile lor clase. Și am vrea ca acest spațiu să fie folositor atât
celor care au experiență în educație, cât și celor care sunt la început de drum și care, în multitudinea de resurse care au apărut în spațiu virtual, nu au timpul să le caute, nu știu unde să le caute, nu știu care sunt cele mai bune. Motiv pentru care platforma asta ne dorim să adune bunele practici, ceea ce a funcționat, astfel încât pentru cei care sunt la început de drum în învățământ să le fie ușor să acceseze niște idei, niște resurse, astfel încât ei să poată să le folosească la clasele la care predau. Pe eduaccess.ro, pentru că acesta este numele platformei, cum este structurată informația? Informația am gândit-o să fie ușor accesibilă din perspectiva cadrului didactic. Și astfel ne-am gândit să o organizăm pe nivele de învățare, începând cu clasa 0 până la clasa 8-a, pentru că aș spune că aici sunt cele mai multe resurse. Însă nu excludem și mediul de liceu, mediul liceal, dacă vor fi cadre didactice care au experiență în zona aceasta. Și de asemenea ne-am gândit la organizarea informației pe diagnostice. Cred că este cel mai ușor pentru un cadru didactic care a descoperit că are în clasă un copil cu ADHD, de exemplu, să dea un click și să caute materiale în zona ADHD, clasa 0, și să vadă ce găsește acolo. Informația este ușor accesibilă, este în zona de resurse, de modele de lecții, de rapoarte de cercetare, de articole utile, legislație, jocuri, video, resurse utile care pot fi consultate și apoi fiecare cumva să și le adapteze în clasa în care lucrează. Cum se va face accesul pe platforma aceasta? Și dacă aș vrea să-mi spui totuși dacă e important, dacă este o platformă digitală care poate fi accesată gratuit sau contra cost. Este o platformă care se poate accesa foarte ușor printr-un cont de user, care cred că cu toții suntem obișnuiți să ne logăm pe diferite platforme și spații virtuale, iar după logare, evident, fiecare user poate să încarce document sau să descarce documente în funcție de ce are nevoie. De asemenea, platforma oferă și un spațiu de consultă un specialist, unde cred sau sperăm că acesta va aduce un plus platformei, pentru că sperăm că acele cadre didactice care întâlnesc probleme pe care nu le pot rezolva singuri să le poată adresa pe această platformă și în spate ne asigurăm că specialiști, psihologi, psihopedagogi sau alte tipuri de specialiști vor putea răspunde. Cu ce fel de probleme s-ar putea confrunta un cadru didactic la clasă în momentul în care are un copil, minimum un copil cu cerințe educaționale speciale? Aș spune că problemele sunt foarte diverse cu cele cu care se pot confrunta, de la simpla neacceptare a copilului în clasă și coeziunea celorlalți părinți care pun presiune asupra cadrului didactic ca acest copil să fie exclus, până la dificultățile efectiv de abordare în procesul educațional. Sunt cadre didactice și am descoperit asta în ultimii 3 ani în care experiența noastră de a intra în școlile de masă în București ne-a spus asta. Cadrele didactice nu au o formare specifică pe zona de copii cu cerințe educaționale speciale, majoritatea din ei fiind instruiți pe domeniul pe care îl predau, neavând module specifice referitoare la acești copii și atunci problematicile pot să plece efectiv de la modul cum abordăm în procesul educațional acest copil. Deci, practic, un dascăl termină facultatea, face un modul de practică pedagogică, este specializat geografie, matematică, istorie, chimie și se trezește la clasă că are cel puțin un copil cu cerințe educaționale speciale, diagnosticat ca atare sau nu, și exact. Nu e pregătit, școala românească în momentul ăsta nu îi pregătește și pentru această categorie de elevi. Exact. Aș spune că e un pic mai ușor în învățământul primar. Aici majoritatea copiilor cu CES, cei care reușesc să rămână în învățământul de masă, reușesc asta prin bunăvoința și prin deschiderea învățătorului.
Aici întâlnim învățători care sunt foarte deschiși, care prin structura lor umană și umanitatea de care dau dovadă primesc acești copii și încearcă din răsputeri să-i țină, să-i integreze în colectivul clasei și să facă lucrurile ușor cumva și pentru ei, însă majoritatea dificultăților sau dificultățile cele mai mari apar în învățământul gimnazial, când copiii cu CES, ajung să întâlnească mai multe cadre didactice, exact cum spuneai, nepregătite pentru întâlnirea acestor copii, și în care ușor ajung să se piardă, pentru că nu reușesc să facă față tumultului de cerințe care se pun în spatele lor. Și atunci copilul cu cerințe educaționale speciale ajunge după primii 4 ani de școală să abandoneze școala. Da, ajunge să abandoneze școala sau reușesc acei copii care au în spate niște părinți foarte puternici, niște părinți care se dedică total copiilor lor, care îi însoțesc pas cu pas, care înțeleg că au nevoie poate de timp să le reexplice copiilor în detaliu fiecare materie, fiecare cerință și îndrumă copilul, să zicem așa, adaptat problematicilor pe care le are. Cei mai mulți care ajung să depășească ciclul gimnazial și să ajungă la liceu, într-adevăr am putea spune că au niște părinți foarte puternici și asta nu o spun numai eu. Noi am avut un studiu realizat în 2016-2017 care exact asta scoate în evidență că într-adevăr reușesc acei copii care au niște părinți puternici în spate. Ne întoarcem la întrebările pe care specialiștii sau dascălii vi le adresează. Întreabă un specialist, cum ai spus la secțiunea asta, deci în afara faptului că se confruntă cu un copil cu CES, ce nevoi mai au ei? Nevoia e, în primul rând, de resurse existente în piață. Nu avem manuale adaptate. Sistemul educațional nu oferă în acest moment manuale adaptate pe diagnostice. Toate manualele sunt uniformizate la același nivel. Practic, ei nu au o resursă pe care să o acceseze direct și să zică da, asta trebuie să predau pentru copilul cu ADHD. E ca și cum un copil se vede aruncat nu în lumea literelor pe care poate le mai vede pe diferite suporturi în casă, ci direct pus să învețe cum ar fi japoneza pentru noi, da? Îmi place foarte mult să amintesc filmul Steluțe printre stele, nu știu câți l-ați urmărit, dar este despre un copil cu dislexie în care foarte frumos copilul spune la un moment dat literele dansează, iar cadrul didactic și clasa râd. Cam așa se află copiii noștri în spațiu educațional. Pentru ei totul este prea mult, tot ceea ce li se pune în față este prea mult și o provocare prea mare. Înainte să realizați această platformă împreună cu cei de la CM Braille și cu sprijinul financiar al Vodafone România, ați avut o muncă de teren de 3 ani de zile cel puțin în școlile din București. Da. Ce ați urmărit acolo și ce ați observat acolo? Ce v-a adus în punctul în care astăzi puteți spune, iată profesori din România, iată părinți, iată sistem social și educațional, vă punem la dispoziție o platformă digitală de resurse educaționale. Da, într-adevăr, în perioada 2015-2017 am avut un proiect prin care ne-am propus o campanie de conștientizare în școlile de masă cu privire la acești copii cu cerințe educaționale speciale. Acel proiect a plecat de la o nevoie semnalată de Casa Corpului Didactic și care ei ne-au invitat de ce nu facem un proiect în zona asta, că este foarte mare nevoie. Ce am descoperit în 40 de școli din București, pe care am reușit noi să le accesăm pe parcursul proiectului, am descoperit exact ceea ce îți spuneam, faptul că cadrele didactice nu sunt pregătite, nu știu informații specifice legate de acești copii. Noi am reușit să dăm drumul și să acredităm o formare la Casa Corpului Didactic
o formare, aș spune, de bază pentru cadrele didactice care au la clasă copii cu CES, cu cunoștințe generale despre acești copii. Ce înseamnă CES, care sunt diagnosticele, care sunt lucrurile basic referitor la abordarea acestor copii în spațiu educațional. Cursul însă încă există în portofoliul de cursuri al instituției, al Casei Corpului Didactic București. Este accesat din interes sau este accesat de beneficiar pentru credite? Aș spune din ambele motive. Trebuie să recunoaștem că sistemul educațional sau cadrele didactice accesează cursuri și pentru credite, dar eu cred că, cel puțin pe parcursul proiectului nostru, cele 250 de cadre didactice care au avut acces la acest curs gratuit, au făcut-o pur și simplu din interes. Din interes pentru că campania noastră de conștientizare a mers cu filmulețe, a mers cu întâlniri la clasă și cu o prezentare asupra faptului că acești copii trebuie incluși în școlile de masă și că este un drept al lor să învețe într-un spațiu comun împreună cu ceilalți copii. Și de asemenea aș spune că am descoperit copii cu CES în realitate, cumva, cei care există în școlile de masă și părinții acestora, și am descoperit niște părinți cumva avizi după informație și după suport, pentru că, într-adevăr, ei se văd singuri în lupta aceasta și în momentul în care au descoperit că un ONG vine și pentru a le susține drepturile, evident că ei au rămas alături de noi și lipiți de noi și după finalizarea acestui proiect. Sunt convinsă că întrebarea care vi se pune cel mai des și de care n-ai să scapi nici tu sunt poveștile de succes. Copii și părinți pe care i-ați văzut crescând împreună și i-ați văzut pe drumul ăla care duce către liceu. Da. Exact cum îți spuneam, lângă noi au rămas copii și părinți cu CES. Din acest proiect, iartă că după 3 ani de zile avem copii care sunt încă cu noi, cu FDP protagoniști în educație și aș spune, o poveste de succes este faptul că un copil care părea că la clasa 1 este aproape marginalizat și pus la zid, că nu face față și că trebuie să plece din școala în care este, fiind mutat efectiv a doua zi de către directorul școlii către o altă școală de masă. Un copil care părea că nu face față și că nu are ce căuta în acest mediu este încă în școală. Este încă în școală cu mult suport și multă îndrumare pe care am oferit-o mamei. Este în școala din care directorul pasa dintr-o clasă în alta sau este într-o altă școală? Este într-o altă școală. În momentul în care mama a mers către director solicitând sprijin în ce să facă diferit, cum să discute cu cadrul didactic pentru a găsi o soluție pentru copilul ei, soluția directorului a fost: de mâine vei merge într-o altă școală. Și iată că această soluție a fost una benefică, pentru că, într-adevăr, copilul a întâlnit un cadru didactic deschis, un cadru didactic care a observat copilul împreună cu ceilalți și i-a dat siguranța mamei că copilul ei nu este așa cum se spune, că este un copil normal, că este un copil care are cunoștințe și că nu este cel mai slab din clasă sau cel care să fie pus la zid, și chiar a felicitat mama pentru tot parcursul pe care l-a făcut cu copilul ei și pentru tot ceea ce el acumulase până în acel moment. Un cadru didactic care a fost gata să primească resurse din exterior, astfel încât mama ne solicita nouă: ne mai dați o fișă? Doamna a zis că e bună, mai dați una. E dispusă să facă diferit cu copilul meu. Băiețelul este absolut fantastic, are niște achiziții, aș spune, aproape normale pentru vârsta lui. Într-adevăr, diagnosticele nu pot fi excluse. El rămâne în continuare un copil cu note de spectru autist și cu ADHD, dar este un copil care demonstrează că are multe plusuri, care, dacă pot fi valorizate, reușește. Dacă mama ar fi ascultat de sfatul directorului și l-ar fi luat acasă, ce s-ar fi întâmplat cu copilul astăzi?
Avem și părinți care au ajuns cu ei acasă, în sensul că, da, CM Braille a oferit un certificat de orientare școlară, copiii au mers un timp în școala de masă, după o perioadă destul de lungă de încercare, au abandonat, s-au întors către CM Braille și au cerut orientare într-o școală specială. Au încercat și varianta de școală specială, însă trebuie să spunem că acești copii cu cerințe educaționale speciale, o bună parte din ei sunt mult mai sus de nivelul copiilor din școlile speciale, adică intelectul lor este ok. Vorbim de dificultăți de învățare, nu neapărat datorate unui intelect subliminal, da? Și iată că acest copil, după ce a încercat și școala specială și s-a văzut că el e mai sus decât ceilalți, evident a ajuns să spună: mamă, eu nu mai merg acolo. Avem un caz din toți copiii pe care îi cunoaștem noi care este acasă, încă luptăm pentru el să-l recuperăm, dar există și varianta copiilor care au abandonat și care evident contribuie la acea statistică cu care am început și da, sunt copii care abandonează școala. Din câte unități școlare sunt în București și în Ilfov? Către câte școli puteți îndrepta familiile care au acasă un copil cu CES? Noi, ca și organizație, ne-am pus în joc cu această platformă, tocmai în ideea de a ajunge peste tot în România, da? Să punem un spațiu virtual deschis, să poată fi accesat din orice colț al Bucureștiului, din orice colț, din oricare sat din România. O altă latură a FDP este zona terapeutică. Da, noi am deschis în pandemie un centru de zi pentru copii cu cerințe educaționale speciale. Suntem în curs de licențiere și în momentul de față noi reușim să susținem doar 30 de copii pe zona terapeutică. Evident, nu vom putea să-i acoperim noi pe toți, de-aia vă spun că din cei 2000 care sunt certificați în București, este foarte important aici ca ONG-urile să rămână active, ca centrele terapeutice să sprijine foarte mult copiii și părinții pentru a-i ajuta să facă față. Sperăm că acest spațiu deschis să fie accesat și lansarea platformei nu înseamnă că noi dăm soluții din prima zi în care vom lansa această platformă, ci lansarea acestei platforme este un call to action, este o chemare către toate cadrele didactice și specialiștii să ne unim resursele și să facem să circule informația pe care realitatea ne spune că există bune practici. Noi am întâlnit în 40 de școli din București profesori de matematică care sunt excepționali și care știu să adapteze teorema lui Pitagora pentru orice copil pe care l-au în clasă. Este o invitație această platformă pentru toți specialiștii să facem schimb de informație și să strângem resurse astfel încât să facilităm accesul acestor copii la educație. Deci eduacces.ro, user, parolă, gratuit, fiecare dascăl poate posta pe această platformă informații și resurse care să fie share-uite, împărtășite tuturor dascălilor din România. Platforma va putea fi folosită și de către părinți? Da, platforma va putea fi folosită în sensul că ei vor putea vizualiza toate aceste resurse. Recomandarea noastră este să se consulte cu cadrul didactic care l-au la clasă, să nu descarce tot felul de lucruri și să le pună în cărca copilului, pentru că poate nu sunt chiar toate pentru copilul pe care ei l-au acasă și atunci, da, aș spune cu mențiunea: consultați-vă cu cadrele didactice cu care copilul dumneavoastră intră în contact la școală și asigurați-vă că aveți un punct de vedere integrat, așa că resursa respectivă este sau nu potrivită pentru copilul vostru. Carmen, ai evitat politicos răspunsul la întrebarea de mai devreme: din câte unități școlare sunt în București și în Ilfov? Poți spune cu degetul că sunt 5, 10, 15, 20, 100 de școli unde poți face o recomandare, unde copiii cu cerințe educaționale speciale sunt primiți și acceptați în clasă?
Nu aș putea să dau un număr, însă sunt. Realitatea ne spune că sunt. Sunt copii care sunt primiți, care cadrele didactice reușesc să-i mențină în școală și, așa cum îți spuneam în prima parte a discuției noastre, mai ales în învățământul primar. Da, aș spune că acolo este deschidere mai mare. Sunt copii care sunt însă și în gimnaziu și încă rezistă. Și cred că e important ca să se țină cont că acești copii trebuie susținuți cu o zonă puternică terapeutică și cu o îndrumare specializată, dincolo de ce se întâmplă la școală. Spuneai mai devreme că un copil care reușește este un copil care are în jurul lui o familie puternică. Pentru familia puternică, pentru mama sau pentru tatăl care e locomotiva acestui copil, există servicii în momentul ăsta? Servicii de susținere. Aș spune că da. Cred că mediul ONG, prin diverse organizații și centre terapeutice care s-au înființat, încearcă să vină cu suport în această zonă și noi de-aia ne-am unit forțele ca să venim și pe zona terapeutică, nu numai pe platformă și pentru cadre didactice. Ne dorim foarte mult copiii din centrul terapeutic să reușim să uniformizăm planurile terapeutice cu planul educațional, să ajungem către cadrele didactice și să încercăm să uniformizăm obiectivele pe un copil cu cerințe educaționale speciale. Da, și eu în continuare cred că este insuficient suportul oferit părinților. Există, este esențial, însă aș spune că toate ONG-urile existente în București, de exemplu, nu reușesc să acopere cei 2000 de copii diagnosticați, mai ales că există foarte mulți copii care încă nu sunt diagnosticați și ai căror părinți au mare nevoie de îndrumare și susținere. Să sperăm că o parte din îndrumare și susținere pentru toată lumea o va face această platformă de resurse educaționale, o platformă eduaccess.ro, gratuită, pusă la dispoziția tuturor profesioniștilor din educație de către Asociația FDP Protagoniști în Educație, CM Braille, Fundația Vodafone România și Code for Romania. Carmen Andreșoiu, manager de proiect, îți mulțumim pentru discuția din această dimineață și sper că peste câteva luni, când o să fie să tragem linie, să vedem că platforma este încărcată de resurse educaționale și că este accesată. Mulțumesc foarte mult!